Doar situația dramatică din Ucraina mai reușește să distragă atenția românilor de la criza politică de la noi din ultimele două săptămâni. Coaliția de la guvernare dă semne să se rupă și nu de azi de ieri. Cei doi lideri, Victor Ponta și Crin Antonescu, șefii celor mai puternice partide, încearcă de ceva timp să ajungă la un acord comun. Numai că formulele de guvernare ale celor doi nu au prea multe puncte comune și de aici disensiunile. Întrebați despre situația din guvern, giurgiuvenii par dezamăgiți de inconsecvența celor pe care i-au votat. După părerea mea, cei doi ar trebui să își vadă mai bine de treaba care ar trebui să o aibă pentru țară. Îi vezi împreună sau separat? Unul în opoziție și unul la putere. O treabă bună ar fi să fie doi pentru un. Nu prea bună, dar asta este ce să facem. Cum îi vedeți mergând mai departe, separat sau împreună? Împreună îi vreau. Eu îi vreau împreună. Dacă vreți să mă critici acasă când văd asemenea discuții, schimb postul, nu mă interesează, suntem praf România, așa că... Nu prea e corect, nu știu, cu... ceilalți care se discută, care zic și eu după. Cum vedeți dumneavoastră rezolvarea conflictului? Dintre Ponta și Antonescu. Nu prea e corect cum gândesc să ceartă tot timpul, n-o să facă la un fel cu lumea, cu... Îi vedeți guvernând împreună sau unul în opoziție și unul la... Ei, de fapt, sunt fiecare diferiți, nu vedeți că așa se discută, dar ce-o face până la urmă, nu știu. Cu toate că mie îmi place Crin, îmi place și Ponta, dar cred că până la urmă eu a să fie o înțelegere, că nu văd altceva. În ce formulă România va fi guvernată, probabil nici mai mari scenei politice nu știu. După ultimele declarații, președintele PNL Crin Antonescu susține că, din declarațiile premierului, înțelege că a luat decizia ca USL să nu mai existe și că tot Victor Ponta a afirmat că liderul PNL va candida la Cotroceni din opoziție.